Pentru o viață mai bună, cereți bonul fiscal. Alo? Alo, tată, sunt eu, George. George, stai că nu te înțeleg. Tată, m-am accidentat. S-a lovit la plământ, asta nu o recunoști. Stai, George. Te rog eu să trimiți urgent niște bani, tată. Câți bani trebuie să trimit? 10 milioane, am nevoie urgent, tată, de bani. 10 milioane? Și unde? Uite, e cineva aici, un prieten care mă ajută, tată. Te rog eu frumos, nu pot să vorbesc bine, de asta nu mă recunoști vocea. Este denumită metoda accidentul și face numeroase victime. Escrocii solicită bani telefonic persoanelor vârstnice sub pretextul că sunt un membru al familiei care a fost rănit în urma unei nenorociri. Indiferent de gravitatea faptelor, nu vă pierdeți cu firea și cereți detalii pe care le știți doar dumneavoastră. George, stai puțin. Trebuie să te identific pentru că am auzit că se fac multe excrocherii de-astea. Unde te-ai născut? Cum adică, tată? Băi, nenorocitule, bă. Vezi de treburile tale, așa. Te dăm pe mâna poliției. Pentru o viață mai bună, cereți bonul fiscal.